ADN-ul nostru, în datul nostru genetic, nu avem ce să facem, ne adaptăm la mediu. Suntem adaptabili și este foarte bine că suntem așa. Putem să ne adaptăm la prostie, dar putem să ne adaptăm și la lucruri inteligente. Depinde cu ce instrumente procesăm. Dar vorbeam de treaba asta. Ok, să zicem folosesc proteina, da? Folosesc oricum în proteina, oricum am carbohidrat în sânge. Să ne înțelegem, și la dieta ketogenică, și la dieta Atkins, și la Body Opus, și la toate dietele de genul ăsta. Am carbohidrat în sânge, nu pot elimina carbohidrații. Da? Carbohidratul care provine din acea proteină, da. Pe lângă faptul că proteina folosește și amoniac și sunt mai multe substanțe acolo care intră e toxic și așa mai departe. Adică nu ajută absolut deloc. Din punctul meu de vedere, sunt oameni care tolerează genul ăsta de dietă. Cunosc oameni care tolerează genul ăsta de dietă și care funcționează foarte bine pe ea. Ce să le spun? Drum bun, la revedere, să fiți sănătoși și ne auzim la un telefon. Mai mult de atât n-am ce să le spun. Sunt de acord, bun, le merge, da? Atât. Nu? Hai să nu mai stabilim că ceea ce folosesc eu acasă în fiecare zi, că așa pot să spun și eu că, nu știu, breakfast of cereal, breakfast of champion, scuze, este cel mai indicat mic dejun pe care un om îl poate avea în lumea asta. Pot să zic treaba asta. De ce? Pentru că și eu îl folosesc. Eu sunt campion, nu sunt campion, dar, nu știu, am o toleranță în regulă la cereale, da? Cereale, lapte, semințe de in, tot felul de chestii de genul ăsta. Consider că ăla este un mic dejun revigorant. Acum, dacă vin și vă recomand vouă micul la dejun și voi îl luați așa de litera, poate vouă vă face rău sau poate unora dintre voi vă face rău, poate altora vă face bine. Iarăși e o mare problemă cu tipul ăsta de recomandări. Și eu unul consider că este o falsă onestitate la mijloc. Nu ajută absolut deloc, nu ajută pe nimeni, nici măcar respectivul căruia îi donăm acea dietă, da? Receptorului. Nu funcționează absolut deloc. Și nici măcar pe tine îți face un prejudiciu. Sau poate tu consideri că da, dacă reușești să dai un sfat științific și foarte valid, așa, foarte veridic, foarte acurat, în felul ăsta, nu știu, îți mai demonstrezi încă o dată competența în ochii tăi. Da, cred că am făcut o critică cam prea lungă acestui subiect. Nu știu dacă o să mă mai leg foarte tare sau vreodată o să mă leg de treaba asta, însă am să am aici și invitați. Voi, cei de la Muscle Maker și poate nu numai de la Muscle Maker, poate și de la alte cluburi, de ce nu, să vedem ce se mai întâmplă și prin alte părți. Dacă vor șefii voștri să vă dea voie. Dar n-am să mai abordez prea des treaba asta, pentru că eu cred că am demistificat-o și am demontat-o destul de frapant mai devreme, iar va deveni un mic ad nauseam, așa, să mă tot repet și să spun da. Dacă va veni cineva cu un anumit tip de recomandare, pot să aplic o critică constructivă sau mai bine spus o dialectică, că nu e un termen prețios, ăsta e un termen pe care îl întâlnim încă din antichitate și încă și în idealismul german se întâlnește tipul ăsta de dialect, de termen, care de fapt ce înseamnă? Înseamnă că eu, subiectul pe acest pământ, că eu pot privi lucrurile în lumea asta, oricât ar vrea alții să ne bulverseze, din punct de vedere subiectiv. Asta e, așa m-a făcut pe mine mama și pe tine la fel te-a făcut. Nu ești obiect. Tu poți să fii pentru mine un obiect, da, corect, deci eu pot să te privesc pe tine ca obiect, dar din punctul meu de vedere, toate lucrurile pe care le tratez în lumea asta sunt subiective, adică fac parte dintr-un cum să zic eu, dintr-un conținut al meu, din interiorul meu, din lăuntul meu, ca să spun așa. Nu pot să spun despre tine ce ai să faci mâine. Tu știi foarte bine ce să faci mâine.
Nu pot să spun despre tine ce trebuie să faci într-o anumită problemă sau nu știu, ce decizie să iei într-o relație de iubire. Tu știi foarte bine ce decizie să iei într-o relație de iubire. Iubirea nu neapărat vis-a-vis de o persoană anume. Poți să iubești și, cred că și, nu știu, poți să-ți iubești și munca și jobul și orice altceva. Însă, din punct de vedere subiectiv, eu am un adevăr, tu, din punct de vedere obiectiv, pentru mine, dar subiectiv, în cazul tău, în dreptul tău, ai un adevăr și în felul ăsta încercăm să, cum să zic eu, să depășim, să ne intercalăm adevărurile pentru un adevăr care nu-l aveam niciunul dintre noi atunci când ne-am întâlnit. Însă, prin facultatea aceasta dialogului, pentru că asta este cea mai importantă facultate, de-aia v-am și spus mai devreme despre ea, mai importantă decât orice altceva. Prin facultatea dialogului, omul reușește să deprindă sau să atingă un sens mai înalt decât cel pe care îl avea atunci când a intrat în dialog sau înainte să intre în dialogul respectiv. Da? Hai să privim lucrurile dintr-o perspectivă a dialecticii. Da? Hai să ne punem de acord, nu neapărat să ne punem de acord, dar hai să vedem multe păreri, hai să facem sinteze. Da? Asta vă pot recomanda și asta este singura, dacă poate exista o soluție, asta este o singură soluție pe care o pot da în orice domeniu. Hai să facem sinteză, hai să comparăm, hai să aplicăm această comparație până la repetând foarte mult și la un moment dat poate se naște ceva, poate, nu știu, poate descoperim un lucru nou, poate creăm ceva, poate dezvoltăm ceva. Da? Altfel, dacă eu merg împietrit și așa livid, beton cu adevărul meu și consider că adevărul ăsta pe care eu îl dețin este singurul valabil și tu la fel mergi pe stradă iarăși cerbicos, încăpățânat și blocat în propriile-ți limite cu adevărul tău și nu ți-l pui la bătaie, ar putea să rămâi, adică nu ai nimic de câștigat, chiar nu câștigi absolut nimic. Și eu cred că în lumea asta toți cam vrem să câștigăm câte ceva, vrem să despărțim apele până la urmă, nu? Vrem să aflăm cât mai multe lucruri. Și nu teoria cunoașterii de dragul cunoașterii, teoria cunoașterii pentru învrednicirea persoanei, pentru sporirea persoanei, pentru înălțarea ei, pentru devenirea ei. Da? Hai că nu vreau să vorbesc nu vreau să fac tot felul de referințe. Poate am să reușesc, nu știu dacă mai vorbesc acolo, nu știu dacă înregistrează. În fine, o să fac o scurtă pauză sau ce să mai fac o scurtă pauză? Eu cred că nu mai fac nicio pauză. Vă mulțumesc foarte mult pentru prima ediție. Vă mulțumesc pentru atenție, vă mulțumesc că ați avut răbdare să vă uitați. Vă aștept și data viitoare, o să am și un invitat și acel invitat nu va trebui să se teamă pentru că am să încerc să fiu cât mai blând. Eu încă cred în această latură a dialogului și a întâlnirilor, iar dacă întâlnirile nu se mai pot practica față în față, măcar acest mediu să fie un anumit fel de întâlnire. O întâlnire de alt tip, poate mai, nu știu, poate mai proprie, poate mai improprie, poate dacă ne vedeam și stăteam la masă, nu eram atât de transparenți, poate în felul ăsta, stând aici în fața voastră, am reușit și eu să mă cunosc mai bine și să-mi cunosc emoțiile și să văd cât din mine, cât pot să duc într-un astfel de stadiu. Poate și un fel de autocunoaștere, genul ăsta de abordare. Eu vă mulțumesc foarte mult, toate cele bune și până data viitoare, la revedere!